Bună seara, bine v-am regăsit la Fotbal Show. Dinamo doar remiză la Oradea și se complică foarte mult situația echipei, pentru că și dacă va reuși să învingă pe Oțelul în ultima etapă, tot are nevoie de un alt rezultat favorabil, mai precis un rezultat de egalitate între celelalte două echipe din această grupă care au 4 puncte. Un meci pe care Dinamo era de așteptat să-l câștige, poate prin prisma diferenței foarte mari de ligă, dar am văzut că în teren n-a fost o diferență chiar atât de mare. Discutăm ce s-a întâmplat în această partidă, discutăm ce s-a întâmplat și în prima confruntare a ultimei etape din turul de campionat din sezonul regulat, dacă vă vine să credeți, deja am ajuns la jumătatea acestui sezon regulat, dar vom discuta și despre multe alte subiecte, pentru că avem un invitat în premieră, domnul Sandu Tăbârcă alături de noi, directorul tehnic al celor de la Universitatea Cluj și unul dintre oamenii care stau în spatele acestui succes, deocamdată, cum să spun, doar pe moment al Universității Cluj și, bineînțeles, colegul meu, Răzvan Pleșca. Bună seara, domnule! Seara și mulțumesc pentru invitație. Spuneți-mi în primul rând dacă vă surprinde rezultatul ăsta al lui Dinamo, pentru că noi tot deplângem aici soarta lui Dinamo. În primul rând, cred că e un rezultat tipic pentru cupă. De aceea e frumos și în Germania a fost eliminată Bayern München de o echipă din Liga 3, așa că surprizele sunt plăcute. Nu dacă ești în pielea echipei care ești favorită și e scoasă din competiție sau pierzi puncte. Vi se pare că Dinamo, cum să spun eu, că noi am tot discutat, suferă puțin la capitolul calitate, la standardele care sunt acum în fotbalul românesc, lăsând la o parte acest meci de cupă, cu atât mai mult cu cât sunt probleme în campionat, e și clar că în meciurile de cupă nu te poți mobiliza. Da, Dinamo, ca să analizăm un pic mai atent, este o echipă permanent în transformare, deci au promovat cum știe toată lumea, neașteptat, după care au jucat puțin din elan, au o idee clară de joc, îl cunosc foarte bine pe Ovidiu Burcă și este un antrenor pe care eu îl apreciez, însă lumea te judecă după rezultate și rezultatele în ultimul timp suferă sau nu vin și atunci, fără să vrei, ești un pic în dilemă. Și la fel și echipa suferă din punct de vedere motivațional. Fotbalul este foarte multă psihologie, psihologie sportivă, psihologie. Este vorba despre a avea stare de succes pentru a putea să te dezvolți în situația în care ei sunt și, cum am spus, Ovidiu încearcă să dezvolte o filozofie, un model clar de joc. Când nu ai rezultate, este foarte dificil să rămâi consecvent pe aceste lucruri. Haideți să analizăm puțin câteva faze din această partidă, mă rog, fazele de la goluri în principal. O fază fixă, Răzvan, aici intrăm pe teritoriul tău, pentru că am auzit și pe colegii noștri, Bogdan Cosmescu și Emil Grădinescu, că e și o greșeală de portar. Tu ce zici? Nici nu vedem foarte bine dacă mingea sare din bară sau de la portar. Din bară sare, că dacă sărea de la portar, sărea altfel. Un portar foarte tânăr și foarte bun de altfel, Punzariu, împrumutat de la CFR Cluj. Sigur, când ești tânăr, așa că apeți experiență, greșeala este una de poziționare, el stă prea mult pe colțul lung, trebuia să stea mai aproape de colțul scurt, având în vedere unghiul din care se execută această lovitură liberă. Așa, la cum a fost el poziționat, i-a fost greu să ajungă la prima bară. După aia a avut o intervenție cu care, să zicem că și-a răscumpărat greșeala. Evoluția lui per total a fost una bună, dar aici la gol... Nu, spuneam strict la această fază, pentru că oricum și datorită lui a scos bihorul acest rezultat și haideți să vedem și golul egalizator, marcator așadar Ricardo Grigore și vedem, iată, minutul 83, golul egalizator al gazdelor. Domnul Tăbârcă, puțin cam dezorganizată, nu pare, defensiva lui Dinamo și o pasă de gol venită de la adversar. Greșeală colectivă aici, nu? Mai degrabă. Bineînțeles. O minge relativ ușoară de apărat. Dar încă o dată, când suferi din punct de vedere mental, când nu ai încredere în tine, se întâmplă și aceste lucruri. Deci... Și jucătorul care a marcat nu a fost sigur că el va nimeri mingea, deci a fost mai mult un carambol decât un șut controlat. Da, dificil ca antrenor să analizeze o asemenea situație.
Haideți să mergem pentru prima dată la declarații. Vorbește antrenorul gazdelor, care iată, obține totuși un rezultat notabil măcar. Florin Farcaș, să-l ascultăm. Domnule Farcaș, o înfrângere și un egal în compania celor mai titrate echipe din fotbal românesc. Cum apreciați meciul din această seară? Da, este o mândrie și o onoare pentru noi ceea ce am făcut în această competiție. Sigur că ne mândrește și ne responsabilizează și mai mult pentru ceea ce am arătat și în seara asta, spun și la jocul cu Steaua. Sigur că suntem bucuroși pentru că astăzi, într-adevăr, ne-am ridicat la valoarea competiției, pot să spun eu, și echipa mea a practicat un joc plăcut, un joc de calitate, pot spune, și de asta nu pot să fiu decât fericit. Faza lui Chitaș din minutul 25 în care lui Dinamo, cum o comentați? N-am văzut-o, dar din informațiile care le-am avut se preconizează că a fost penalti. Clar, nu pot să comentez pentru că n-am văzut, dar din ce am aflat se spune că a fost penalti. Cupa România a fost un bun prilej pentru a vă testa jucătorii. Până la urmă nu este un obiectiv în sine acest trofeu. Bihorul țintește promovarea. Da, cu siguranță, sigur, așa cum ați spus-o. Pentru noi a fost o competiție în care am încercat să ne ridicăm la valoarea competiției și să vedem într-adevăr dacă potențialul și calitatea jucătorilor poate să fie ceea care ne dorim noi, pentru că avem un obiectiv, acela de a ne duce cât mai sus în campionat, să prindem play-off-ul, să ne pregătim pentru baraj și de ce nu să putem promova. S-ar fi putut mai mult în această seară? Cu siguranță, pentru că am arătat destul de bine, ne-am creat momente bune de joc. Poate dacă am fi înscriși primii, poate soarta jocului a fost alta, dar totuși trebuie să ținem cont că am jucat cu Neamu, cu jucătorii experimentați, jucători de calitate de primă mână la nivel de Liga 1. Noi, o echipă de Liga 3, sigur că am avut și noi limitele noastre din punct de vedere a încrederii, dar eu zic că pe ansamblu jocului am fost destul de bine organizat și cred că am fost egal Dinamo în seara aceasta. Ați început să prindeți gustul meciurilor nocturne și de asemenea nivel? Da, sigur, ne place, vedeți ce prilej frumos, dar totuși trebuie să remarcăm în primul și primul rând publicul care a fost extraordinar astăzi. De mult n-am mai văzut ca la Oradea tot stadionul să strige FC Bihor. Ne bucură lucrul ăsta și le mulțumim, pentru că fără ei, sigur, echipa n-ar fi avut această atitudine și acest devotament față de joc. Dacă v-ar fi spus cineva în vară că o să aveți meciuri cu FCSB și cu Dinamo, cu stadioane pline în nocturnă, l-ați fi crezut? N-am fi crezut, sigur, dar lucrul bucurător încă o dată este că am putut să mulțumim acest public minunat și frumos, și asta a fost dorința noastră, pentru că nu e ușor să fie angrenat în două competiții, cu un lot nu tocmai numeros, dar am făcut-o tocmai pentru public, pentru că uitați-vă și dumneavoastră în Oradea câtă sete de fotbal și câtă plăcere de a veni la stadion. Le mulțumim pe această cale și ținem să încercăm de acum încolo să le facem fericiți sufletele, pentru că fotbalul la Oradea este iubit. Mulțumim tare mult! Da, aș vrea să felicităm și noi publicul de la Oradea, pentru că au venit nume mari, dar chiar e sete de fotbal. Acolo am fost și eu și lumea așteaptă cu mare, mare înfrigurare ca această echipă să crească. Din păcate, abia probabil vor promova Răzvan, dar ar fi interesant, mai ales că văd că au și un gazon destul de bun, s-au jucat destul de mult pe el. Acum nu e perfect, dar având în vedere că n-au încălzire, e gazon cum e dat de la Dumnezeu și merge bine, e totul în regulă. Haideți să discutăm puțin pe faza penaltiului, pentru că e o situație pe care nu înțelege foarte multă lume. Uitați aici intervenția lui Patriche. Jucătorul celor de la FC Bihor apucă să șuteze înainte, dar domnul Tăbârcă, pentru că a fost un caz și la noi aici în Liga 1, cu un penalti dat, aduc aminte, chiar lui Nistor, când el oricum șutase departe de poartă, dar regula este cât se poate de clar. Dacă mingea este încă în suprafață de joc, sau mă rog, deasupra suprafeței de joc, se dă penalti. Greșeală de arbitraj aici, după regula asta. Nu? Mingea era încă în teren. E penalti, în primul rând. Răzvan? Hai să fim gentlemen, că a arbitrat o doamnă, să spunem că... Acum arbitrajul ne-a așteptat de bun, adică mă așteptam să aibă probleme mai mari. Nu, și nu știu dacă Patriche, mă rog, este un contact, dar jucătorul oricum... E cam imprudent. Știu, dar jucătorul oricum era în cădere. Eu acum nu judec ca un arbitru, știi? Da, mă gândesc că și eu am fost de multe ori în situația asta. Dacă ai dat la poartă și mingea oricum merge pe lângă poartă, asta expresia știu. Dacă mingea e în joc, dar spune-mi tu mie cine mai ajungea la mingea asta? Da, bine, pe așa nu mai dai niciunul. Și e adevărat că neavând nici VAR, adică aici, uite, ca să fiu și eu gentleman,
Domnișoara Peșu probabil a considerat că mingea a ieșit deja în momentul în care a fost contactul, pentru că nu poți să te uiți și unde e se face faultul și unde e mingea în același timp. Adică moral, etic, nu e penalti. Dar după regulă, asta vreau să, eu asta vreau să subliniez, că e o regulă nebună. E o regulă, eu am mai spus asta, mie mi se pare o regulă chiar nebună. Bine, asta, mă, știi cum spuneau grecii antici, deci adevărul nu e sinonim cu dreptatea. Corect. Bună remarcă. Mergem să-l ascultăm și pe Ovidiu Burca, antrenorul lui Dinamo. Domnule Burcă, Dinamo continuă, din păcate, seria rezultatelor neconcludente. Un egal în cupă pe terenul unei echipe de Liga 3. Vă așteptați la o replică atât de bună? Nu, nu ne așteptam. Ne așteptam să câștigăm astăzi. Din păcate, am avut foarte multe ocazii, foarte multe șanse de a face 2-0. N-am făcut-o și la singurul șut la poartă, nu mi-amintesc altul de repriza a doua, echipa adversă a înscris. Este un rezultat cumva rușinos pentru noi. Pare că suntem într-o pasă în care absolut nimic nu iese. Avem foarte multe ocazii, ajungem la poartă, nu scriem gol. Este o situație care începe să fie apăsătoare. Care este atmosfera în vestiar acum, după acest meci? Băieții sunt foarte supărați, foarte triști. Cum poate să fie? După un 1-1 contra unei echipe de Liga 3, atmosfera este proastă. Dacă în campionat obiectivul pare să fie evitarea retrogradării, rămâne cupa un obiectiv în sine pentru un parcurs cât mai bun și cât mai lung? Da, ne doream foarte mult, pentru că tradiția acestui club ne obliga să sperăm că vom trece de aceste grupe. Din păcate, suntem într-un proces de reconstrucție al echipei. Ne-am dorit să avem două competiții în care să rulăm tot lotul de jucători. Astăzi a fost posibilitatea pentru unii dintre jucătorii care au jucat mai puțin să joace. Trebuia să ne păstrăm, pentru că nu știu cum a fost făcută programarea, dar noi vom avea meci din nou luni. Și atunci am preferat să facem o rotație cu anumiti jucători, pentru că este foarte aproape următorul meci. E nevoie de transferuri și sunt bani pentru transferuri în această iarnă? Nu știu, nu vreau să vorbesc în momentul ăsta de transferuri, pentru că încă nu s-a terminat prima parte a campionatului și cred că n-ar fi corect față de jucătorii actuali să vorbim despre transferuri. Vom face o analiză la terminarea acestei perioade și vom identifica ceea ce avem de făcut. Reputatul antrenor Mircea Lucescu și-a anunțat retragerea. Credeți că o venire a sa lângă Dinamo ar fi de bun augur pentru dumneavoastră și pentru moralul echipei până la urmă? Da, pentru Dinamo, venirea domnului Mircea Lucescu ar fi într-adevăr o lovitură importantă. E un om care are foarte multă experiență. De-a lungul vremii am și discutat cu dumnealui de câteva ori, a fost aproape de noi și ar fi o bucurie să-l avem alături. Mulțumim tare mult! Haideți să analizăm puțin situația din grupa asta. Răzvan aici o să mă ajute, pentru că recunosc că e mult mai bun decât mine la calcule. Bun, Răzvan, spune-ne. Deci Dinamo trebuie să o bată pe Oțelul, dar în același timp să nu se termine la egalitate meciul... FC Craiova-FCSB. Deci dacă bate oricine în meciul ăla, atunci... Și Dinamo bate pe Oțelul, Dinamo bate, dar asta pe... e partea grea, da. Ca Dinamo să bată pe Oțelul. Corect, e mai grea decât... Corect, ce se întâmplă dincolo, asta ar fi prima condiție. Da, cam complicat. Cam complicat pentru... Nu știu acum cât de mult pot să aibă obiectiv câștigarea Cupei României în acest sezon, pentru că ei stau foarte prost în clasament. Obiectivul e evitarea retrogradării. Nu, adică trebuie să ai o situație cât de cât liniștită în clasament, ca să te poți gândi la... Să rotezi niște jucători și așa mai departe. Deci rularea jucătorilor e destul de dificil în momentul în care tu nu stai bine în campionat să te gândești la cupă. Pe de altă parte, vorbeați de calcule. Suntem zi de zi cu jucătorii și ai jucat foarte mult timp. Nu știu în ce măsură te poți duce pe teren să spui că am făcut calcul X sau Y și să vezi ce face celălalt. Trebuie să joci meciul și oricum să-l câștigi. Deci e Correct. Foarte dificil să intri pe teren să te gândești că faci un X, da, mai să... Deci e... Trebuie să joci. Să joci, să ai încredere. Deci ăsta este primul... Cuvântul de ordine este încredere. Restul lucruri care nu le poți controla. Credeți, și este o întrebare adresată amândorura, credeți cumva în scenariul ăsta că ar trebui să plece Ovidiu Burcă? Pentru că, pe de altă parte, nu că îi țin parte. Dar el tot spune de reconstrucție, de faptul că au venit jucătorii târziu. Pentru că ei au avut interzis la transferuri. Adică cumva e un argument care, pentru mine, contează. Că una e să ai jucători, indiferent de calitatea lor, să-i ai, să faci toată pregătirea, și alta este să vină pe parcurs. Adică e un argument care ține, domnule Tăbârcă, nu? Bineînțeles.
Știm cât de greu este să integrezi jucători, știm cât de greu este să aduci echipa să gândească la fel. Pe de altă parte, știm și cât de grei sunt suporterii la Dinamo, deci sunt foarte multe necunoscute acolo și să gestionezi aceste momente nu este ușor. Dar, încă o dată, el a făcut un lucru pe care oricum nu l-ar fi crezut nimeni. Deci această promovare cu Dinamo a fost ca un câștig la loto. Și de aceea cred că merită să îi se dea șansa să lucreze mai departe. Și eu sunt de acord că este un tânăr antrenor cu perspectivă, de perspectivă și are nevoie de timp exact prin prisma lucrurilor pe care le spuneai. Jucători veniți târziu, nesiguranță și așa mai departe. Să-l ascultăm și pe marcatorul lui Dinamo, Ricardo Grigore. Ricardo, ai marcat astăzi, însă nu a fost destul un egal pe terenul unei echipe a treia. Cum vezi acest joc de astăzi? Din păcate, pentru noi n-am adus cele trei puncte. E frustrant, e dureros, e un moment dificil. Am mai trăit asemenea momente la Dinamo și trebuie să ieșim din ele. Vom ieși când vom ști fiecare în parte să punem multusul la bătaie, mai puține vorbe și mai multe fapte. Ce crezi că lipsește jocului echipei pentru evoluție mai bună atât în campionat cât și în cupă? Poate încrederea, pentru că avem nevoie de încredere, de asta ți-o câștigi când ai momente bune în joc, când începi partida motivat, când ești în meci. Și cred că avem nevoie de mai multă concentrare, chiar și în această seară. Și eu am avut la faza golului o vină foarte mare și îmi pare rău pentru asta, dar sper din tot sufletul să strângem rândurile și să aducem cele trei puncte luni, pentru că luni este mult mai important decât în această seară. Meciul cu UTA din campionat, cum vezi acest meci și cum îl veți pregăti? Nu știm, acum așteptăm să treacă această seară, pentru că nu e o seară tocmai bună pentru noi. Așteptăm să ne liniștim puțin și de mâine încolo putem pregăti meciul cu UTA. Va fi un meci dificil, pe un teren foarte, foarte greu, cum ați văzut și în această seară, nocturna e foarte joasă, dar nu mai avem nevoie de alibiuri, pentru că și joacă pe același teren și trebuie să ne adaptăm cât mai repede și să câștigăm meciul sau să aducem puncte. Publicul oradean, cum ți s-a părut? A împins echipa locală de la spate? Clar că au împins-o. Am discutat înainte de meci că nu trebuie să le dăm oportunitatea să aibă publicul de partea lor, trebuie să avem cât mai mult posesia, să nu le dăm, să zic așa, șanse multe de gol, pentru a face publicul să fie calm și noi să ne desfășurăm jocul în liniște, să nu creăm haos. Dar, din păcate, pe final n-am știut să gestionăm aceste momente și asta ne-a costat. Care este atmosfera în vestiar? Dați seama în aceste momente că nu e atmosfera tocmai bună. Sunt momente grele, momente foarte grele, sunt dificile. Trebuie să fim bărbați și să arătăm că putem să ieșim din această situație. Mulțumim tare mult! Am ascultat și pe Ricardo Grigore. Trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate. Vedem apoi și imagini din primul meci al acestei etape, Polia și Oțelul, 1-1. Scor care nu surprinde foarte mult. Vedem imagini și reacții și de acolo. După pauză, rămâneți cu noi. Am revenit la Fotbal Show, trecem de la cupă la campionat. Polia și Oțelul astăzi 1-1, incredibil, la 11 remiză în 15 etape pentru Oțelul, care, bineînțeles, a fost condusă și a revenit, nimic nou, așa s-a întâmplat și meciul de cupă. Haideți să vedem și imaginile de acolo. Harrison a înscris în minutul 31, golul de 1-0, apoi în minutul 79. Frederic Masiel a restabilit egalitatea. Haideți să vedem și golurile. Harrison, așadar, golul de 1-0. Două echipe care stau bine, domnule Tăbăr.
Adică față de ce buget, ce și-au propus, eu cred că fac tot ceea ce se putea face și Leo Grozavu și Dorinel Muntea. Două echipe formate după chipul și asemănarea antrenorilor. Doi antrenori care au trecut prin spațiul german, știu ce înseamnă rigurozitatea germană și, până la urmă, cuvântul de ordine ar trebui să fie cam peste tot consecvență și muncă. Acesta este golul de 1-1, frumos, Răzvan. Bijuterie. Leo Grozavu, dacă nu mă înșel, a jucat chiar la Sagen. Echipa la modă săptămâna asta. Da, este echipa care a scos-o pe Bayern München. Exact. Ce spunea și domnul Tăbârcă mai devreme. Deci gol foarte frumos al Oțelului. Asta spun, execuție, cu exteriorul execuție frumos. Execuție grea din alergare cu exteriorul. De când a început preluarea, controlul mingii, finalizarea. Ia să vedem cine este acest Frederic Masiel. Pare că de ce a luat-o cu mult înainte. El s-a uitat foarte mult la minge, dar a văzut unde este portarul. S-a văzut din privire la reluare. Da. Apropo, domnule Tăbârcă, adversare grele anul ăsta. Ok, Cluj arată mult mai bine decât în sezoanele precedente, dar parcă și adversarele sunt mai grele, așa-i? La adversari din campionat, vreți? Da, din campionat. Am trecut pe Liga 1 acum. Da, și noi, în momentul când ne-am reîntors, am făcut un mic plan de bătaie și când am văzut următorii adversari, am avut un pic emoții, dar exact ce spuneam, cred că nu există minuni, nimeni nu deține bagheta lui Harry Potter, lucrurile sunt simple dacă încerci să simplifici lucrurile și să le antrenezi foarte simplu. Deci aici cred că e secretul pe care Neluțu totdeauna îl impune echipei, îl insufle echipei. În primul rând, maniera de joc pe care el a stăpânit-o foarte, foarte bine. Și doi, consecvența cu care le facem. Adică nu există rabat de la aceste lucruri. În fiecare antrenament și în fiecare joc încercăm să ridicăm ștacheta. Acesta este, care de fapt nu e secret, e muncă. Haideți să-l ascultăm la declarații pe Dorinel Muntea. Bună seara. Care ar fi concluziile dumneavoastră după această partidă? Sigur, un punct câștigat în fața unei echipe bune. Eu cred că a contat foarte mult faptul că ne-am jucat în Cupa României și Polia a fost eliminată din Cupa României și n-a avut meci. Eu știu, cu două zile înainte, 23 zile înainte. Dar am început foarte bine jocul, am dominat, la prima ocazie o greșeală impardonabilă a jucătorilor noștri și a marcat Harrison, după care și-a mai creat într-adevăr ocazii și în a doua repriză. N-a fost o zi prea fericită a noastră din acest punct de vedere, dar pe final puteam să și câștigăm, când am scăpat la fel singur cu portarul, puteam la 1-1 să facem 2-1 și să câștigăm, dar nu pot să fiu supărat, sunt mulțumit cu un punct, fiindcă în aceste 10 zile câte am avut, n-am avut 4 jocuri și n-am pierdut niciun joc. Nu mă ajută foarte mult acest punct, sau dar mai bine spus, aceste puncte m-ar ajuta numai dacă următoarele jocuri le cu victorii. Sunteți campion a remizilor în acest sezon. Pregătiți meciurile la remiză? Eu cred că dacă ați văzut istoria acestei remize, este că cam în toate jocurile noi am condus și am fost înghelați pe greșelile noastre personale. Sigur, suntem nouă promovată, avem un obiectiv, dar sunt convins că voi face schimbările necesare care trebuie să ne aducă și victorie. Sunteți acolo și aproape de play-off, dar și aproape de retrograda. De aceea spun că trăim foarte periculos, dar până la ultimul meci din acest an, eu sper să mai aducem puncte și să fim cât mai aproape de play-off. După aceea mai sunt perioada de mercato, mai sunt 9 meciuri de disputat în anul viitor și cu o pregătire bună, cu jucători care înțeleg ceea ce vreau de la ei, sunt convins că pot să-mi ating obiectivul. Trebuie să vă întreb, probabil nu știți, Mircea Lucescu a plecat de la Dinamo Kiev. Nu știu în ce condiție, îmi pare rău, Neamicea este o legendă, adică a făcut treabă foarte pe unde a fost, ce să spun, poate a sosit momentul retragerii, mă gândesc. Da. Mi se pare foarte... Dar tot respectul ce a făcut dânsul pentru fotbalul românesc și fotbalul internațional, nu mai românesc. Despre Miciu Cuta,
o nouă victorie pentru Oh, mai avem până la meci cu mai sunt aproape 10 zile și eu sper ca jucătorii mei să se recupereze, fiindcă după cum știți, v-am spus și repet, am avut 10 zile 4 meciuri, n-am avut timp să facem absolut nimic și de aceea cred că calitatea jocului nostru a fost una foarte n-a fost bună, a fost una mai slăbuță. Dar am egalat, cum am spus, pe un contraatac foarte rapid, puteam să câștigăm, dar ăsta e jocul. Ați simțit atmosfera de derby al Moldovei sau? Am iubit, sau ce? Dacă ați simțit atmosfera de derby. Eu cred că am simțit tot ce mai bine, pentru că în spatele, galeria din spatele băncii de rezervă de la mine este, a fost nepoliticoasă puțin, dar asta e situația. Așa este fotbalul. Mulțumesc. Și vă mulțumesc. Da, Răzvan, mă uitam, oțelul are, privesc partea plină a paharului, are doar două înfrângeri în 15 etape. Nu râde că nu cred că a mai existat vreo nou promovat așa să piardă doar două meciuri într-un tur de campionat după ce a promovat. E adevărat și echipa arată total schimbată. Eu cred că asta e prima treaptă totuși, să nu pierzi meciuri. Eu așa înțeleg după ce promovezi, nu? Greșesc cu ceva? O ai zis foarte bine, da? Asta arată totuși că lotul e unul slab. Jucători care jucau în Liga a doua sau în Liga a treia în România în urmă cu câțiva ani și e meritul lui Dorinel Munteanu. Pentru că dacă jucătorii ar avea o valoare mai ridicată, atunci ar obține și victorii. Am văzut și astăzi, iau goluri pe greșeli foarte, foarte mari în defensivă și greu marchează goluri. Da, aș vrea să îl ascultăm și pe Leo Grozavu după această partidă. N-a fost la declarații. Interesant. Bine. Oțelul Paul Iași, așadar 1-1, câte 17 puncte. Este secundul Mugur Cornețeanu, dar a fost din nou suspendat? Parcă și-a ispășit suspendarea etapa trecută, nu? A fost suspendat meciul ăsta. Da. Nu mai știu când a luat el roșu. Asta spun, că a mai fost suspendat odată. Da, vezi că Paul Iași n-a jucat în cupă. Deci nu s-a pus etapa. Corect. Ai dreptate. Da, a fost eliminat înainte. Da, corect. Să-l ascultăm atunci pe secundul lui Leo Grozavu, Mugur Cornețeanu. Bună seara, câteva concluzii după acest meci. Concluzii. Același greșeală. Conducem 1-0, facem o greșeală când avem mingea să facem posesie, pierdem mingea cu ușurință, ne primim într-un contraatac și luăm gol. Am zis că am învățat după meciul cu Craiova din greșeala pe care am făcut-o, iată că se repetă și cu oțelul Galați. Dezamăgire, ca efort, ca știam că va fi un meci de luptă, de bătaie, am condus, ne-am mai creat acea ocazie prin Nitu când puteam să marcăm să ne desprindem să facem 2-0, n-am reușit să fructificăm acea ocazie, după aceea a fost un meci de uzură, de bătaie, nu au fost și niște ce periculoși, ne-au prins pe acel contraatac, după aceea erau să ne mai prindă încă o dată. Învățăm, suntem noi nou promovată, învățăm din aceste greșeli, sperăm să învățăm pentru a mia oară și să mergem mai departe. De ce nu reușiți să țineți de rezultat? Andrei, cel puțin Gheorghiță, a spus că ar trebui să vă apărați pe două linii. Dar nu am cerut că să ne apărăm. Trebuie să facem pas în față, să stăm cât mai sus, să facem un pressing agresiv, să-i forțăm să joace minge lungă, după aceea să câștigăm mingea a doua. N-am cerut nimeni. Tot timpul am țipat că cu oțelul Galaz nu trebuie să te aperi jos, trebuie să te aperi cât mai sus. O mică nesincronizare la acel contraatac, am pierdut marcajul și asta este. Felipe n-a mai reușit să aducă un plus după pauză. Da, i-am și spus, l-am pregătit, i-am spus că este o echipă de luptă, de bătaie, nu o să aibă timp să întoarcă, să ia jucătorii la 1 contra 1, a crezut că o să fie mai ușor, iată că meciul a arătat altceva, n-a reușit. Dacă la acea incursiune în care a pus adversarul la spate ar fi fost puțin mai șmecheraș, putea să scoată penalti. Cum a primit el vestea că este urmărit de FCSB? E o presiune în plus pentru el? Sau? Da, deocamdată nu e nimic, o certitudine că FCSB l-a căutat. Nu știm nimic despre așa ceva. Este urmărit deocamdată. Este urmărit de ziare, probabil, nu știu. Noi nu avem nicio informație. Nu am discutat cu el despre FCSB. Până ne interesează ca lui Felipe să dea 100% pentru Politehnica Iași. Mai are mult de muncit. Trebuie să se îmbunătățească la efort, la dueluri, are calitate multă, mai are încă de mâncat să crească și după aceea vom discuta de Luis Felipe. A fost atmosferă de derby de Moldova? Da. Galeria Oțelului a făcut atmosferă, Iași n-a avut. Au avut și suporteri noștri, au strigat, au scandat, ne-au încurajat. Le mulțumim pe această cale.
despre următorul meci cu, cu CFR Cluj. Mai întâi să ne refacem forțele până la meciul cu CFR Cluj. Mai avem timp să ne pregătim. Da, o echipă masivă, solidă. De multe ori, chiar dacă nu joacă bine, reușește să și câștige sau să termine la egalitate. O echipă care speculează foarte mult. Vom avea un meci dificil, dar sperăm să-l tratăm cum trebuie și să și câștigăm. Mulțumesc. Da, o etapă interesantă și o diferență foarte mică, într-adevăr, de puncte între echipele, să spunem, clasate de la locul 14 până la locul 4, mă uit acum, sunt 9 puncte. Domnule Tăbârcă, meci cu voluntariul acasă, profit de prezența dumneavoastră aici. De fapt, aveți două meciuri acasă, că urmează și cu Petrolul în campionat. Se pot schimba foarte mult. Sunteți pregătiți sau încă se mai refac jucătorii? M-ați chemat direct din cantonament. Toată săptămâna am fost în cantonament. Știam că avem o săptămână foarte grea cu 3 jocuri. Deci în 6 zile, 7 jocuri, este destul de dificil. Doar noi suntem încrezători. Avem încredere că după jocul bun și pe care l-am făcut cu CFR-ul, suntem într-o serie bună și cred că jucătorii au înțeles foarte bine și își doresc și ei mai mult. Până la urmă, aici este scopul primar, ca ei să-și dorească să ridice ștacheta. Deci să nu ne mai mulțumim să fim o echipă de pluton, ci ne dorim un pic altceva. Și este un prilej pentru a arăta aceasta, exact cum am făcut-o și ieri cu CFR-ul. O echipă, exact cum spunea și Cornățeanu, o echipă masivă, solidă, o echipă care știe, experimentată. De aceea, meciul cu voluntari va fi un pic mai greu din punct de vedere fizic, pentru că este al treilea meci în 6 zile. Am avut numai 2 zile de refacere după, deci avem astăzi și mâine, duminică jucăm, chiar pe la ora 14. Deci va fi destul de dificil din punct de vedere fizic. Dar suntem încrezători. O etapă foarte interesantă de altfel, în care avem și FCSB Rapid, UTA Dinamo, Hermannstadt, CFR, meciuri foarte bune. Bineînțeles, derbiul Craiovei, care va fi mâine de la ora 21:15. Toate meciurile, dacă mă uit, Răzvan, sunt interesante. Vedem aici și Farul Botoșani, farul care este la egalitate cu Hermannstadt și Petrolul. Trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate, revenim și cu alte subiecte. Bineînțeles, nu putem să trecem peste faptul că Mircea Lucescu a anunțat astăzi că nu numai că pleacă de la Dinamo Kiev, dar se și retrage din fotbal. Vom discuta și despre acest lucru, dar și despre altele. Rămâneți cu noi, revenim imediat. Am revenit la Fotbal Show. Spuneam înainte de pauză că nu putem trece cu vederea știrea de astăzi. E o știre tristă din punctul meu de vedere. Cârcotașii să se abțină. Mircea Lucescu, o adevărată legendă a fotbalului românesc, se retrage astăzi după un derby pierdut cu Shakhtar Donetsk și pierdem un foarte, foarte mare nume, poate cel mai mare nume, cel puțin din fotbalul contemporan, domnule Tăbârcă. Cred că trebuie să ne ridicăm în picioare. Deci, domnul Lucescu este cel mai tratat antrenor român și îi doresc foarte multă sănătate. Știu că fotbalul l-a ținut în viață și nu cred că sunt în măsură să-i dau un sfat, dar dacă, umila mea părere este să rămână totuși în fotbal, pentru că are nevoie din punct de vedere al sănătății. Deci știm foarte bine, oameni la vârsta lui, care ies din activitate, suferă. Se întâmplă? Suferă și această suferință, dar cred că este un om foarte cerebral și știu că va rămâne conectat la fotbal, poate nu la regimul zilnic de antrenament, dar dacă rămâne conectat, uitați cum se văd și în imaginile de față, un om care a pus mâna și știe de jos până sus cum se fac lucrurile, încă o dată doresc sănătate și pentru mine personal, deci a fost întotdeauna un model. Credeți în scenariul ăsta? Că se leagă cu ce spuneți dumneavoastră. Că Mircea Lucescu ar putea să vină la Dinamo, inclusiv cu o investiție. De ce nu? Credeți în scenariul ăsta? Sau i-ar face bine? Cred că, din ce spuneți dumneavoastră, i-ar face bine. Bineînțeles că i-ar face bine. Deci ar fi un lucru pe care l-ar ține în priză, cum se spune. Și n-are să mai vorbim despre competențe și despre experiența pe care ar putea o nivela spre aceste persoane care nu întotdeauna sunt cele mai potrivite în jurul unor echipe. Deci sunt anumite lupte, se știe foarte bine.
cluburi cu pretenții au foarte multe persoane în cadrul clubului care nu toți sunt întotdeauna de aceeași părere. Și atunci cred că un asemenea om ar nivela absolut totul și n-ar mai fi discuții inutile. Apropo de competențe, Răzvan, profităm din nou de prezența dumneavoastră aici pentru a dezlui și așa niște întrebări pe care noi le punem săptămână de săptămână la emisiunile noastre. Răzvan, am să te rog să participi activ și tu la discuție, să fii co-moderator. Te rog, tirată de întrebări la domnul Tăbărcă. Prima întrebare e foarte simplă, că ce ne doare cel mai mult. De ce în anii 90 se putea să batem pe oricine și acum ne e frică de o grupă cu Belarus, cu Israel? Asta așa, ca să sintetizez. Înțelegeți foarte bine. De ce am ajuns la nivelul ăsta? Și de ce ne depășesc alții, țări care n-aveau absolut niciun fel de tradiție? Este foarte simplu și o spun în cunoștință de cauză. Dacă până în anii 90 absolut toți au folosit aceleași metode de antrenament, din anii 90 metodele s-au schimbat și o spun cu cea mai mare certitudine. Din anii 90 toți au înțeles că fotbalul face parte dintr-o altă ramură sportivă și trebuie să-l antrenezi cu mijloace specifice. Noi nu am înțeles acest lucru, din păcate, și acest lucru se vede. Deci, noi lucrăm cu jucători care ei nu au absolut nicio vină. Ei sunt produsul unui proces greșit. Și dacă Einstein a spus teoria nebuniei este, se spune, să faci lucrurile de aceeași manieră să te aștepți la alte rezultate, spun că trebuie să înțelegem odată că trebuie să schimbăm metodele de lucru, mai ales la copii și juniori. Acolo este marea problemă. Incompetența oamenilor din fotbal este o cauză? Nu incompetența, neștiință. Nu incompetența, neștiință. Adică oamenii o fac pentru că nu știu că există altceva. Simplu. Și trebuie să avem curajul să spunem. De asta profit de prezența dumneavoastră aici. Și vreau să vă întreb, pentru că de multe ori se pune întrebarea asta. Dom'le, ok, unde sunt bani, înțelegem de ce se face performanță. Premier League, Franța, Italia și așa mai departe. Dom'le, dar de ce reușesc sârbi? Uitați-vă ce național au, uitați-vă cum pleacă. De la echipe de pe locul 4-5, nu vorbesc de Steaua Roșie sau Partizan. De ce se pleacă din Croație? De ce reușesc cu oamenii ăștia care au țări mai mici și, scuzați-mă, au stadioane mai proaste, sunt mult mai bănuiți de corupție și așa mai departe. Adică problemele pe care le avem noi, ei le-au mai mari. Și totuși au niște sportivi absolut fabuloși și nu vorbesc numai de fotbal. De ce? N-aș vrea să acaparez, te rog frumos. Nu, că el vă va pune și el întrebări, el participă activ. În primul rând spuneți-ne de Austria, pentru că dumneavoastră sunteți stabilit acolo de 30 de ani și fotbalul austriac în ultimii ani, adică ei sunt calificați la Euro fără probleme. Și dau jucători precum la nivel de club. Alaba, la Bayern München, Real Madrid. Cum a fost acolo creșterea asta în ultimii 30 de ani? Că nu erau la un nivel foarte avansat. Nu au fost, dar în primul rând au fost foarte riguroși în a avea niște concepte și a respecta niște legi. Fiecare club este obligat, fiecare club de Liga 1 este obligat să aibă academie proprie, deci obligativitate, pe bază de manual de licențiere, fără tertipuri. Anul acesta s-a înființat și la Liga 2, deci fiecare echipă de Liga 2, manual de licențiere. Austria este o țară mică, deci ei au, cum am avea noi, 40 de județe, 39 plus Bucureștiul, Ilfo, Bucareste, ei au 7 plus Viena. Deci au 10 echipe în Liga 1 și au făcut un campionat, vă explic cum este sistemul lor de copii și juniori, adică copii și juniori, sistemul de academie. Ca să auzim, ca să înțelegem mai bine. Deci ei au 10 echipe în Liga 1, deci sunt o țară mică, numai 10 echipe la Liga 1 și au 14 echipe la Liga 2. Cele de Liga 1 au obligativitatea să aibă o academie, deci au un campionat puternic, dar nu numai cu 10 echipe. Ce au făcut? Pe lângă cele 10 echipe, cele 10 cluburi care au obligativitate, fiecare județ plătește din banii contribuabililor încă o academie. Deci 7 plus Viena 8 au un campionat puternic cu 18 echipe. La 15, 17 și 19 ani, la fel cum sunt la noi campionatele de elită. Dar cu echipe foarte bine finanțate, cu antrenori, cu obligativitate de a avea antrenori plătiți care să trăiască numai din fotbal și așa mai departe. Am întrebat și de sârbi și de croați și vreau să vă spun că nici societatea, cel puțin în Serbia, au și ei problemele pe care le avem noi, că trăim aici în aceeași zonă geografică. De ce ei reușesc și noi nu? Pentru că sunt mai combativi decât noi. Avem o problemă în societate? Da, pentru că la noi se favorizează foarte mult persoanele care nu au competențe și atunci copiii observă aceste lucruri. Trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Deci în momentul în care concurența nu este loială, nu devii competitiv. Și asta este una dintre probleme.
trebuie să joace cel mai bun, trebuie să fie pe o poziție, persoana care e cea mai bună și nu de altă manieră. Dumneavoastră spuneți că la noi nu există meritocrație. Nu o spun eu, păi, se vede. Da, clar, sunt perfect de acord. Sunt perfect de acord cu ceea ce spun. Părinții au vreo vină în ziua de astăzi? Părinții? Da. Au o mare vină. Dar și ei tot din neștiință. Pentru că eu nu cred că un părinte plătește să-și distrugă propriul copil. Dar o fac în neștiință de cauză. Și încearcă întotdeauna să scoată avantaje pentru propriul copil. Pentru că și ei probabil în societate tot așa s-au descurcat. Care ar fi soluția? Să nu ne ducem și mai în jos. Pentru că în momentul de față, din punctul meu de vedere, ca strategie, suntem mult și sub Armenia, Azerbaidjan sau Georgia. Și nu spun, și nu exagerez, nu este hiperbolă. Este adevărul adevărat. Căutăm oameni cu coloană vertebrală în poziții de conducere. Asta este, cred că, singura soluție. Oamenii, omul sfințește locul. Deci nu cred că există o lege, nu cred că există oameni care întotdeauna trebuie să facă lucrurile cum trebuie făcute. Asta este singura soluție. Altă soluție nu există. Implicarea statului în fotbalul românesc e un lucru benefic? Da. Dar este dăunător? Cum se face această implicare, nu? Nu, deci încă o dată ajungem absolut peste tot în lume există implicarea statului. Vă spun și în Austria. În Austria, de exemplu, la nivel de copii și juniori, finanțează statul. Și este normal, pentru că până la urmă viitorul unei țări constă în ceea ce fac tinerii, copiii și așa mai departe. Problema este cât de serios sunt investiți și cât de corect sunt investiți acești bani în acei copii. Ce sfat le-ați da antrenorilor de la copii și juniori din România în momentul ăsta? Da, pentru că și acolo e o problemă. În baza vârstei mele să dau anumite sfaturi antrenorilor de la copii și juniori, să nu fugă după rezultate. Deci nu avem cum, suntem într-un proces, facem o mare, mare confuzie între o echipă de seniori, un campionat de seniori, unde ești întotdeauna analizat în funcție de rezultate. Acolo este normal, acolo trebuie să fie competența reală, competiția reală, iar la copii și juniori avem dezvoltare. Deci cel mai mare cancer, și acesta este un lucru descoperit, nu este descoperit, este analizat în străinătate, este fuga după rezultate, după rezultatele imediate. O mare greșeală. Un cancer. Să pui o presiune pe un copil să câștige. Pentru că văd, știți, văd campioni la juniori, inclusiv Cluj, dar sunt mai multe exemple, bineînțeles. Și de acolo nu vine nimeni. Sunt prea mulți străini de calitate, să spunem, nu neapărat de calitate medie în România, ca să nu spun slabi. Trăim într-o eră a globalității. În primul rând, nu-ți permit legile să nu iei un alt jucător din altă țară. Noi am dorit să ne atașăm comunității europene, nu invers. Și atunci trebuie să ne adaptăm legilor lor. Dar ceea ce este mai îngrijorător este că cei care vin de mâna a doua sau mâna a treia din alte țări sunt un pic mai buni decât ai noștri. Și eu v-am spus atunci, jucătorul nostru care este produsul unui proces greșit, trebuie să ne punem mari semne de întrebare. Vă mulțumesc. Sper că auziți cine trebuie. Noi încercăm să mai facem puțin și educație, mai ales când avem parte de un asemenea invitat, care știe foarte bine ce vorbește. Răzvan, îmi pare rău că ai participat mai puțin la această ultimă parte, dar îți promit că mă revanșez și în fața ta. Vă mulțumesc pentru prezența la emisiunea noastră. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Sunt convins că mai aveți foarte, foarte multe de spus. N-am eu întrebări cât aveți dumneavoastră de spus. Și vă doresc și dumneavoastră o noapte cât mai liniștită. Nu uitați, în weekend, o grămadă de evenimente pe toate canalele noastre Prima Sport. O noapte frumoasă!